Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Hai să vedem puțin situația în care te afli și care este următorul pas, care sunt rezultatele în următoarele 2-3 zile din momentul în care tu vizionezi citirea. Hai să vedem. Prima carte pentru tine. O să te rog să te gândești la ceva. Sper că te-ai gândit deja. Bun. În momentul de față, văd aici că te afli într-o perioadă a vieții tale în care ești plin de curaj, ai foarte multă inițiativă. Se pare că ești foarte curajos și vrei să mergi singur pe un anumit drum. Vrei să-ți asculți doar ideile tale. Ceea ce este în jurul tău pur și simplu nu mai contează, pentru că tu deja ai realitatea ta, deja ai viața ta, ai bucuriile tale. Treci printr-o perioadă în care vrei să ieși din tipare, vrei să fii nonconformist, vrei să faci tot ceea ce tu simți. În cadrul unei relații toxice, văd aici că vrei să te eliberezi, vrei să faci doar ceea ce simți tu. Unii văd că vă aflați într-o etapă foarte frumoasă legată de un copil, legată de un proiect, dar văd aici și o energie foarte, foarte puternică legată de noutate. Uite, la baza pachetului avem 6 de bâte. Cartea vorbește despre victorie, despre acel moment în care vrei să arăți lumii cine ești tu cu adevărat. Vrei să câștigi acele merite, da? Uite, mai avem aici 4 de cupe, da? 4 de cupe. Văd că ai stat, ai așteptat, ai fost supărat, probabil ai avut probleme, dar gata, începi să te desfășori. Unii încă nu conștientizați de frumusețea perioadei în care vă aflați, dar alții parcă încercați să trăiți lucrurile cât se poate de liniștit. Hai să vedem despre ce este vorba cu acest nou început, cu arcana majoră Nebunul. Sau de această perioadă, despre ce este vorba. Wow! Asul de cupe. Pe uite, este o perioadă în care emoțiile tale sunt foarte, foarte mari. O bucurie văd aici legată de o femeie, dar văd și faptul că nu prea știi foarte bine ce îți rezervă viitorul. Tu nu ești într-o situație sigură, nici într-o relație sigură, nici la un loc de muncă sigur, dar pentru tine este foarte importantă emoția. Pentru că în momentul de față tu faci doar ceea ce simți. Pur și simplu nu te mai interesează de ceilalți. Nu te mai interesează de lucrurile care sunt în jurul tău. O legătură văd aici cu zodia Rac, Pești, Scorpion, Taur, Leu și Vărsător. Păi uite, lumea vorbește despre un succes, da? O bucurie. O bucurie fie legată de o femeie, fie este o bucurie pe care momentan poate nu o conștientizezi la adevărata valoare și de care îți vei da seama mai târziu. Dar uite, văd aici că totuși ceva s-a închis, da? Ceva s-a închis. S-a închis o perioadă agitată, o perioadă în care ai suferit, ai fost mințit, s-au întâmplat tot felul de lucruri. Hai să mai vedem despre ce este vorba, ce anume îți provoacă ție așa mari emoții. Pentru unii este vorba despre noi sentimente pe care le trăiți în viața voastră. Pot fi lucruri pentru alții legate de o nouă persoană care apare sau care a apărut deja. Uite, mai avem aici din nou această energie de 4 de cupe. Da, se pare că te-ai plictisit, te-ai săturat de ceva anume și vrei altceva în viața ta. Și ești pregătit să mergi, uite, și să găsești acea fericire, să găsești acea mulțumire, împlinire. Bun. Hai să vedem în viitorul apropiat. Da? O zi, 2, 3. Justiția. Uite, o legătură cu zodia Balanță. Păi aici eu văd clar pentru tine dreptate. Se face dreptate într-o situație. Justiția poate să însemne și echilibru, împăcare. Este acel moment în care reușești să-ți găsești liniștea, reușești să-ți găsești pacea. Unii puteți avea legătură foarte, foarte rapid cu niște acte, hârtii, documente, cu zona aceasta birocratică.
simți că totul e drept, că totul e corect. Uite, reușești să te împarți într-un mod egal între două situații diferite, între casă și muncă, între niște situații ciudate din viața ta. Hai să vedem justiția. Despre ce este vorba? Da. 3 de spade, 7 de cupe. Pe uite, se face dreptate într-o situație în care tu erai dezamăgit sau dezamăgită. Ți-ai făcut niște planuri, ți-ai făcut niște iluzii. Așa cum ți-am spus, în momentul de față, pur și simplu nu-ți mai pasă de nimeni și de absolut nimic și vrei să trăiești totul din plin. Și uite că în viitorul apropiat ți se arată ce e drept și ce nu e drept, ce e bine, ce e rău. 3 de spade și cu 7 de cupe poate să însemne și acea senzație cum că ți-ai făcut tot felul de iluzii. Ți-ai făcut tot felul de gânduri în legătură cu o situație, da? Și din acest punct de vedere, lucrurile se vor clarifica. Vei afla un adevăr. E o senzație așa de singurătate, de abandon, e ceva legat de o problemă de sănătate, o problemă financiară. Hai să mai vedem încă o carte pentru tine. Uite, regele de spade, o legătură aici cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Păi aici uite că se clarifică ceva, da? Văd o discuție fie cu o persoană cu uniformă, cu o instituție, e ceva legat de o transformare care se petrece în viața ta, dar și despre un noroc. Uite, ai un noroc foarte mare tu aici, în legătură cu niște acte, în legătură cu o înțelegere, cu un contract. Deci se clarifică lucrurile pentru tine. Din nou o legătură cu un scorpion. Hai să vedem ultima carte, Arcana Majoră, Diavolul. Da? Dacă ai întrebat de ceva legat de zona materială, adică o mașină, o haină, o persoană, lucruri fizice, atunci răspunsul este pozitiv aici. Atenție la un compromis sau atenție la o relație toxică, pentru că, uite, în viitorul apropiat văd aici o întâlnire cu multă pasiune, este o întâlnire frumoasă, dar în același timp este un moment în care, uite, ți se cere să abordezi lucrurile cu foarte mare seriozitate. Hai să vedem. Lumea, da, uite, o bucurie foarte mare pentru tine. Lumea reprezintă un răspuns pozitiv, dar povestea asta să știi că vine la pachet și cu un compromis sau cu o situație puțin toxică. Este ca și cum, uite, reușești să te vindeci, ești pus față în față cu niște frici, cu niște situații, fața cărora, da, reușești să faci ca lucrurile să meargă. Și văd că renunți la ceva. Lași în urmă ceva vechi, ceva ce nu te mai împlinește. Ia să vedem lumea, despre ce e vorba mai exact, pentru că este clar vorba despre o încheiere de karmă, da? Fie o relație care se închide, din care tu pleci cu lecția învățată, fie este vorba despre faptul că te bagi într-o relație sau într-o chestie care cu lumea aici să știi că poate să dureze pe un termen lung și foarte lung, dar nu este neapărat ceva negativ. Acum, dacă e ceva ce tu îți dorești mult, da, reușești, dar îți spun clar că e pe termen lung și că poate avea un anumit impact, da? Da, uite, a ieșit și soarele și este clar vorba de ceva pozitiv, dar cavalerul de monede să știi că se mișcă lent. Deci e ceva sigur, stabil, dar care se va mișca lent. O legătură cu zodia Leu pentru unii dintre voi. O persoană foarte cunoscută vă poate ajuta, vă poate ghida, da? Cineva vă poate scoate dintr-o situație mai puțin plăcută. O întâlnire frumoasă văd, o întâlnire frumoasă, o întâlnire în care poți să-ți clarifici niște lucruri, primești niște mesaje, primești un e-mail. Și uite, 3 de bâte vorbește despre o deblocare, e o dorință de a ta care devine realitate.
Fie, uite, e ceva legat de o mașină, fie e ceva legat de o mutare, de o călătorie, de o relație la distanță, dar steaua aici cu 3 de bâte clar vorbesc despre o bucurie, despre faptul că apare speranța. Dar, repet, lucrurile se mișcă cumva mai greu, adică nu te aștepta să se miște peste noapte. Să spun că primești răspunsul pozitiv, dar mai durează până se concretizează din punct de vedere fizic. Să vedem și un mesaj din partea arhanghelilor pentru tine. Avem 3 arcane majore, deci e clar că tu treci printr-o perioadă extrem de intensă a vieții tale. Probabil din acest motiv ai și intrat pe această citire, că nu mai înțelegi pe unde să mergi. Încredere, credință, asta ți se cere. Să ai încredere în tine. Pentru că, uite, cărțile astea de aici, să știi că spun și de o oarecare lipsă de încredere. Iertare, adică pe tine, să te ierți pe tine, să ierți pe ceilalți. Și uite, o nouă prietenie, o nouă iubire care poate să apară pentru tine. Să vedem îngerii romantici ce-ți spun. Îngerii îți spun să mergeți să vă cunoașteți mai bine. Pe cât te cunoști mai bine cu cealaltă persoană, pe atât se creează o legătură mai puternică. Da? Și mi-apare energia copilului, deci poate să fie vorba despre o persoană care reacționează într-un mod mai copilăresc, despre un proiect, despre faptul că sunt niște probleme aici legate de un copil sau legate de un proiect. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag. Dacă ai rezonat cu aceste mesaje, nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți. Iar dacă dorești, te aștept cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Iar dacă vrei să mulțumești, tot ce trebuie să faci este să recomanzi canalul unei persoane dragi ție sau să distribui acest videoclip. Îți mulțumesc pentru atenție și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.